dintre membrii juriului, profesorul Liviu Papadima, criticul Paul Cernat și ultimul pe listă cu voia dumneavoastră, Radu Paraschivescu. Cele trei categorii sunt, după cum bine știți, roman, proză scurtă și poezie. Și o să le luăm pe rând. Eu am să spun doar atât că e un mariaj fericit, cel dintre Unicredit. Există cuplu de trei, să știți. În teoria generală a dreptului există cuplu de trei. Și aveți aici un exemplu. Catalyst, cu Unicredit și cu Humanitas. Și nimeni nu înșală pe nimeni. Este triunghiul amoros în care trădările și patimile interpretate și canalizate prost nu și-au loc. Și, cum bine a spus Ancanuță, avem un pariu pe valoare. Mai înainte a fost vorba despre cartea unei doamne profesoare aici de față. Vreau să vă spun că la poezie s-a întâmplat să câștige în urmă cu nu foarte multă vreme, în cadrul aceluiași concurs, cineva care abia terminase liceul. Prin urmare, profit de ocazie pentru a-i invita și pe cei de față, pe elevii aflați de față care scriu și care vor să participe la acest concurs, să lase timiditatea deoparte și să încerce, pentru că, dincolo de generații, șansele sunt în principiu cel puțin egale până ajunge fiecare la juri, evident, pentru toată lumea. Avem aici un nou poet pe care acest concurs îl lansează la apă, era să spun, un nou poet într-o serie care s-a impus până acum. Am avut mână bună la poeți, în general. Sper să am mână bună și de data asta cu Laurențiu Berizan. Și cu asta carte, Pare Idolia, este un titlu diferit față de titlul manuscrisului cu care a participat la concurs. De altfel, autorul și-a rafistolat materialul și vine cu o construcție un pic modificată față de ceea ce știam din concursul propriu-zis. Ce mi-a tras atenția la poezia lui Laurențiu Berizan este, în primul rând, farmecul ei. Acesta a făcut diferența. Farmecul, o anumită plăcere a jocului imaginar și un balans foarte plăcut între biografie și fantezie, între naturalețea planului cotidian și referințele culturale topite în fluidul discursului liric. Este un poet adevărat, un poet care, repet, are farmec și asta, după părerea mea, contează mult la lectură, într-o vreme în care farmecul poetic este de multe ori sacrificat de către autorii de poeme. Ceea ce nu e întotdeauna un lucru foarte bun. Uneori e, alteori nu e. Nu vreau să mă întind cu cine știe ce comentarii oțioase, aș da în loc de orice alt comentariu citire unui text care într-un fel se leagă cu lucrurile de care a fost vorba mai înainte și cu ambianța. Un text care mie mi-a plăcut mult și care se intitulează Vin creioanele, cu mulți E înainte de semnul exclamării. De sub masă, de prin ghiozdane, din colțul buzelor și al urechilor, vin creioanele, țopăie prin oraș pe picioroance. Uneori se mai scarpină în capul lor de guma arabică, le îngheață piciorul de barză, iar celălalt abia scăpat din foc bravul soldat de plumb. Cel mai înalt este țanțoș, iar unul de cupate ascuțitori a devenit mai înțelept, fiind supus unor torturi inimaginabile. Colereta lui apretată se înfoaie ca o iguana, ori un rege spaniol. Vin creioanele! Invazia lor de lăcustă pe geamuri, pe mucegăiții pereți, pe sub ușă, gata să extermine albul foilor. Au pregătit asaltul catapultelor legiuni întregi de clone, ochiul lor ciclopit țintește un asteroid, fiecare visând la o mână, care scrie povești și scrisori mamelor rămase în praguri. Sau iubitelor fără căpătâi, vin creioanele, când vei intra în măduva lor, te vor însemna cu etichetă pe lobul visului dintâi. Într-o altă viață vor deveni poate un poem despre ele însele, săgeată de mănăstire și copită de cerb și ulcior cu vin, își vor tăia mâinile cioplindu-le lemnul la rug,
aceară, se vor așeza sub scaun ca o proască. Când dușele se vor îngroșa în ochiul tău, vei sări ca arsă în oglindă. Creionul conturează neobosit o lume în ochiul tău de sidef. Vin creioanele, cohorte de muște amețite, stive de mortăciuni pe stradă, tauri în mijlocul lor, creionul Savonarola, ascuțind cuvântul și implantându-l în inima ta. Vin creioanele, sfârșitul lor înseamnă portretul tău pe asfaltul lumii. Un abur împrăștie rumegușul lor de nisip. O mână scrie într-o limbă necunoscută. Eu, tu, Dumnezeu. Îl felicit încă o dată pe Laurențiu Berizan și aștept creioane noi sau laptopuri sau la ce scrie fiecare. Și o mai spun o dată, mă bucur că fac parte din juriul acestui concurs care deja a început să capete o tradiție. Mai e puțin și face cincinalul. Vă mulțumesc! Idolia este un cuvânt mai rar întâlnit. El exprimă o iluzie optică, dacă vreți, un concept care se referă la iluzie optică. Tuturor ni s-a întâmplat să vedem un nor și în acel nor să descoperim un obiect, eu știu, un chip, niște lucruri familiare. De ce practic se întâmplă lucrul ăsta? Pentru că există o tendință a psihicului, a creierului uman, de a identifica, de a face ordine în acest haos care de multe ori este realitatea. Și de obicei vedem practic conform unor tipare pe care le avem. Există un, poftim dacă vreți să spun, un blestem al unei matrici. Cum facem să depășim, să trecem dincolo, să transcendem într-o altă lume? Eu am încercat să dau un răspuns prin aceste poeme, nu prin toate, bineînțeles. Și vă las pe dumneavoastră să găsiți dacă răspunsul este acceptabil sau nu, din punct de vedere estetic, eu știu, și filozofic. Mulțumesc!